te-aș întreba cum ai suporta că se întâmplă să pici, iar durerea ta dură aici, acum și pururea. Și pot să afirm că nu oricând te poți repara pe aici și colo grăbind, ca să devii mai puternic cumva când viața te face în film. Căci un minut de durere, oricât nu te-ai fi ostenit, face mai mult decât un minut de plăcere. Și uneori durează o vreme, alteori necontenit, ca un ecou pus pe repeat. Și de te îndoiești, poți să chipzuiești, ai schimba un minut de durere ce doar extrem de mult pe un seamă plăcere. Așa-i că-i de temut și când planifici să-mi zici că orice necazuri nedreptate s-ar face spre bine cumva. Mai repet o dată, frate, deși eu nu m-aș încometa. Mai repet acum și aici, pentru copii ce mor de mici de cancer, nu de păcate. Pentru săracii care trăiesc cu frici de boală orice, cătând cu ochii spre cer și gurile înfometate, nu că ar fi calici, dar pentru că nu au acces o întâietate, indiferent de câte tratate. N-ai inventa, oricum te complici în iluzia ta frumoasă și tonică. Dar te rog să-mi zici, ai auzit cumva să fie plăcerea cronică pe când durerea ta? Căci un minut de durere, oricât nu te-ai fi ostenit, face mai mult decât un minut de plăcere. Și uneori durează o vreme,